Aflăm că această constelație este legată și de epopeea lui Gilgamesh prin taurul coborât din cer de către zeul celest Anu, părintele celor numiți Anunnaki. Dar să începem cu reperarea pe cer a acestei constelații și ne vom delecta cu mitologia legată de aceasta după aceea. Dacă te atrage mai mult mitologia, treci peste partea de astrologie. Haideți să privim constelația Taurului dincolo de horoscop și semnificațiile pe care le aduce în viața fiecăruia dintre noi, dacă suntem născuți sub acest semn astral. Pășim în afara zodiacului ca să vedem imaginea de ansamblu. În cele ce urmează, reperăm constelația pe cer și parcurgem împreună câteva mituri și legende legate de acest semn astral. În tabloul cosmic, constelația Taurului este taurul furios vânat de către Orion, împreună cu cei doi prieteni credincioși ai săi, câinele mare și câinele mic. Orion se distinge bine pe cer, vedem clar umerii, centura și picioarele. Taurul este reprezentat în principal doar prin capul său. În apropierea ochiului taurului se găsește un grup de stele numite Hiadele, iar în partea posterioară se află Pleiadele, cunoscută și sub numele de cele 7 surori. Constelația Taurului este una dintre cele mai vechi constelații cunoscute, situată în emisfera nordică a cerului, între constelațiile Perseu și Gemeni. Este ușor de identificat datorită celei mai strălucitoare stele din constelație, Aldebaran. Aldebaran, denumită și Alpha Tauri, este cea mai luminoasă stea din constelația Taurului. Situată la circa 65 de ani lumină de soare, ea este cea de-a 14-a și cea mai strălucitoare stea de pe cerul nocturn. Datorită localizării sale în cadrul constelației Taurului, a fost denumită Ochiul Taurului. Taurul este una dintre cele 88 de constelații moderne, recunoscute de către Comisia Astronomică Internațională. Mărimea constelației Taurului este relativ mică în comparație cu alte constelații, fiind a 17-a constelație ca mărime. În astrologie, Taurul este a doua zodie a zodiacului. Se crede că această constelație a fost reprezentată în picturi rupestre, datând de acum aproximativ 15.000 de ani înainte de Hristos. Importanța sa în calendarul agricol a influențat diverse figuri de taur în mitologiile antice. Cele mai dese reprezentări le găsim în mitologia sumeriană, acadiană, asiriană, babiloniană, egipteană și, desigur, greacă și romană. Ochiul imaginativ al taurului Aldebaran este una dintre cele mai luminoase stele de pe cerul nopții și una dintre cele mai notabile caracteristici ale constelației Taurului. Aldebaran este însoțită de Hiade, care formează coama Taurului. Această asociere spectaculoasă este vizibilă cu ochiul liber și este o sursă de admirație pentru observatorii cerului înstelat. Hiade este un soi stelar deschis, cel mai apropiat de sistemul solar și unul dintre cele mai bine studiate. Se află la aproximativ 153 de ani lumină de la Soare și este un grup aproximativ sferic de sute de stele care au aceeași vârstă, loc de origine, caracteristici chimice și mișcare prin spațiu. Denumirea roiului provine de la numele Hiadelor din mitologia greacă, nimfele ploii. Potrivit celui mai răspândit mit, ele au fost doicile lui Zeus, pe care l-a transportat pe cer pentru a-l proteja de gelozia Herei. Roiul stelar Hiade este citat în Iliada de Homer, în cântul numărul 18, în celebra descriere a scutului lui Ahile. Printre cele mai faimoase și ușor de recunoscut grupuri de stele din cer, Pleiadele sunt asociate cu constelația Taurului. Aceste stele, cunoscute și sub numele de Sfinxii, au o importanță mitologică și culturală profundă în multe civilizații antice. Observarea Pleiadelor este o experiență încântătoare pentru cei pasionați de astronomie. Și acum, haideți să ne oprim la câteva dintre cele mai edificatoare referințe din mitologia constelației Taurului.
Găsim mitul taurului în epopeea lui Gilgamesh, una dintre primele opere literare. Zeița Istar se îndrăgostește de Gilgamesh, dar el respinge dragostea ei. Aceasta a cerut ajutorul tatălui său, zeul celest Anu, cerându-i să-i trimită cea mai puternică creatură dintre toate să-i omoare pe Gilgamesh și Enkidu. Zeul Anu a trimis taurul cerului pe pământ pentru a distruge orașul Uruk și pe Gilgamesh. Taurul a coborât din cer, aducând cu el 7 ani de foamete și dezastre naturale, precum uragane și cutremure. Zeul celest Anu este părintele celor numiți Anunnaki, o grupare de divinități ale sumerienilor, acadienilor, asirienilor și babilonienilor antici. În cele mai vechi scrieri sumeriene despre ei, aflăm că provin din perioada post-acadiană. Anunnaki sunt zei în panteon, descendenți a lui Anu și Ki, zeul cerului și zeița pământului, iar funcția lor principală era de a decreta destinul umanității. Dacă doriți să aflați mai multe lucruri despre aceste divinități, vă rog să menționați în comentarii și voi realiza un material pe această temă. Deși multe culturi au avut o poveste legată de semnul taurului, cele mai vii mituri sunt cele din Grecia antică. Există 2 dintre ele, ambele strâns legate de Zeus. Primul mit leagă taurul de răpirea Europei de către Zeus, o prințesă legendară feniciană. În timp ce se distra cu prietenele ei pe malul mării, Zeus s-a îndrăgostit și s-a apropiat de ea într-o înfățișare de taur alb. Europa a fost atrasă de frumusețea și blândețea taurului care se apleca în fața ei și a sărit pe spatele lui. Zeus o răpește ducând-o pe insula Creta. Pe insulă o seduce, nu-i spune că are o soție și astfel ea îi devine amantă. Aflând adevărul, Europa se aruncă de pe o stâncă în mare, însă Afrodita o salvează. Pământul pe care a fost adusă de Zeus va primi numele ei, Europa. Conform celor mai multe legende, Europa îi dăruiește 2 fii, Minos, care va ajunge rege al Cretei, și Radamante, judecător al lumii umbrelor. Dar se zice că ar mai fi și Sarpedon, care ar fi luptat de partea Troiei în războiul troian. Regele Asterion al Cretei se va căsători mai târziu cu ea și îi va adopta copii. Astfel, Europa devine prima regină a Cretei. În mitologia greacă, Minotauros era o creatură fabuloasă, jumătate om și jumătate taur. El locuia în marele labirint construit de către arhitectul Dedal la porunca regelui cretan Minos. Cuvântul Minotaur este traducerea grecească a sintagmei taurului Minos. Această creatură era cunoscută și sub denumirea Asterius sau Asterion, nume pe care l-a purtat și tatăl vitreg al lui Minos. La fel, dacă doriți să descriem pe larg povestea Minotaurului, vă rog să menționați în comentarii și voi realiza un material pe această temă. Al doilea mit este legat de infidelitatea lui Zeus față de Hera. În mitologia greacă, Io era o tânără din cetatea Argos, preoteasă la templul zeiței Hera. Se spune că Zeus a rămas impresionat de frumusețea acestei fete și s-a îndrăgostit de ea. Conform unei legende, iubirea zeului pentru Io a fost cauzată de farmecele făcute de Lynx, fiica nimfei Eco. Tânăra Io a avut într-o noapte un vis în care îi se poruncea să meargă pe malul lacului din Lerna și să îi se dăruiască lui Zeus. Io încearcă să refuze o uniune cu zeul, însă tatăl ei, sfătuit de oracolul din Delphi, hotărăște să nu stârnească mânia divină și să se supună. Io a mers pe malul lacului, iar Zeus a acoperit-o cu o perdea de nori pentru ca soția lui Hera să nu vadă adulterul comis. Hera bănuiește însă aventura, iar Zeus, pentru a-și proteja iubita, o transformă într-o frumoasă vițică albă. Zeița însă nu se lasă păcălită și cere drept cadou juninca, apoi o încredințează în paza lui Argus, un monstru cu 100 de ochi și o rudă a tinerei Io. Făcându-i se milă de iubita sa, Zeus îi poruncește lui Hermes să îl ucidă pe Argus și să o elibereze pe Io.
Folosându-și bagheta magică, acesta reușește să adoarmă toți cei 100 de ochi al lui Argus și îl omoară cu o bâtă. Între timp însă, Hera trimite un tăun care o chinuie pe Io, făcând-o să străbată cu furie ținuturile Greciei. Ea străbate țărmurile mării, care îi va lua mai târziu numele Marea Ionică, iar apoi străbate strâmtoarea Bosfor. Numele acestei strâmtori înseamnă vadul vacii și ne amintește de mitul lui Io. Întâlnindu-l pe Prometeu în timp ce acesta era înlănțuit în munții Caucaz, lui Io îi este prezis că își va recăpăta curând forma umană și că va fi strămoașa celui mai mare erou Heracle. Io își continuă drumul și ajunge în Egipt, unde în cele din urmă Zeus o preschimbă în om și unde aduce pe lume un copil conceput cu Zeus, Epaphos. Io se căsătorește mai târziu cu regele egiptean Osiris și devine regina Isis. Constelația Taurului este legată de multe mitologii. Cele prezentate aici sunt doar câteva. A fost subiectul multor opere de artă și poezii, iar în astronomie a fost explorată și studiată îndeaproape pentru a înțelege mai bine universul nostru. Pentru noi, aceasta este o scurtă privire în trecutul nostru cultural și o conștientizare a vastului univers în care trăim. Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.